la mine, s-a mai uitat direct. Să mă împac cu mine, să sper la ce a fost. Chiar de știu că nu e bine, dar lumea mea e pe dos. Mintea mi-e secat de tot ceea ce a fost. Și poate de asta încă o dată post. Poate că e jalnic și chiar de mă simt prost. Sigur e mai bine că a existat un cost. Costul de a te pierde, normal că m-a secat. Cineva să spună că nu am încercat să fac să fie bine, exact ca la început. Doar că din păcate, ce să vezi, nu s-a putut. Nu din cauza ta, ci datorită ție. Fata cea specială, acea una dintr-o mie. Deși la început continuu mă visai, ai crezut că e mai bună răpirea din serai. Ai plecat cu el și de mine ai uitat. Ai crezut că așa se simte să trăiești cu adevărat. Să ai mașină scumpă, să duci o viață în lux. Doar că cea mai fost iubire ușor s-a dus la fel ca tine, neștire pe ascuns. Și chiar de nu-ți dai seama, îți va lipsi nespus. Te vei simți ca mine atunci când ai plecat, când odată cu asta inima mi-a înghețat. Astăzi o femeie a fost găsită abandonată peste graniță. Femeie ce susține că este româncă. Aceasta a plecat cu un afacerist ce deținea peste 40 de imobile din mai multe părți ale Europei. Aceasta se pare că a ales să-l părăsească pe cel ce îi era loial și o iubea, pentru a pleca cu bărbatul cu bani, care în cele din urmă a părăsit-o pe aceasta pentru altă femeie.